spune, Mitică, unde ai văzut aseară meciul? Păi am văzut... Că știi că a fost doar pe voi, n-a fost la televizor. Da, am văzut și cu nepoții și cu... Și cum ți s-a părut decizia asta? Cu... Sute de mii de oameni n-au văzut meciul, sute de mii de oameni. Au văzut toți pe fals. Da? Da, sigur. Bun, dar cum ți se pare asta? Toți pe fals. Cu TV-ul, ăsta e trendul de acum? Mă, pay-per-view-ul ăsta era în discuție după timpul meu, când eram eu președinte la Ligă. Eu am vrut eu să fac la Ligă o televiziune cu campionatul și banii să-i ia cluburile. Da, pay-per-view, să faci o platformă. O platformă, da. Și m-au schimbat și n-a mai făcut-o nimeni. Dar pentru oameni, că oamenii nu știu neamitică să-i bagi ei bani la voi-o, la aia. Mi-a plăcut declarația lui Gigi Becali, că eram aici. Uh-huh. Și am văzut-o. Mi-a plăcut foarte bine. Și a zis Gigi, nu domne, la TV sau nu le dau lor. Da. Nu, categoric. A? De ce e asta? Nu? Noi nu suntem așa avansați, neamitică încă ca țară. Chiar dacă suntem destul de avansați, să știi. Și chiar dacă suntem ce? Trebuie să dai omului populației pe TV meciul sau cum? Domne, adică ce e mai important? Domne, interesul comercial al lui ProTV sau interesul public al oamenilor? Interesul întregii pulimi. Da? Ai înțeles? Asta contează. Mm-hmm. Îi dai și eluia care... N-are. Care a mâncat un covrig. Mm-hmm. Îi dai și eluia bucuria seara să poată și... Că la TV e gratis. Îi dai și lui bucuria ca a doua zi să discute unde să duce la locul de muncă. Mm-hmm. Bă, l-ai da, văzut, pentru că mulți n-au văzut aseară meciul. Mulți nu l-au văzut. Băi, fii atent aici, când m-au sunat pe mine, înjurându-l pe Becali, că nu știau că Becali e nevinovat. Da? Da. Nu știau, mă, fratele meu. Ei au crezut că Steaua a vândut. Uh-huh. Și eu n-am spus, băi, copii, m-au sunat doi de la Cluj. Neamitică, băgare! Stați un pic. Fiecare echipă își vinde drepturile pe... Bucata ei, pe meciul ei. Pe meciul ei acasă. Uh-huh, uh-huh. Înțelegi? Afară n-are niciun drept. Normal. Da. Atunci, da. L-am scutit de câteva înjurături pe Becaliu. Da? Tare, a? Da. Deci tu spui, dă-le bă și la oameni, bă. Dă-i bă și lui Covrigar, a? Băi, dă-i și lui, nu-i lua toate bucurile. Hai mă, lasă-mă, în primul rând, fii atent aici. Nenorocești toate crâșmele. Că se duc majoritatea și prin comune și peste la crâșma din comună, ca să vadă meciul. Înțelegi? Mai bea o țuică, mai astea. Băi, fratele meu. Socializarea îți prelungește viața, băi. Da. Lasă-l, bă, și pe amărâtul ăla să vadă meciul gratis la televizor. Să se bucure, bă, da. Să râdă. Nu-i lua, mă, să înjure. Nu-i lua circul și circul. Pâinea ai luat-o, nu-i lua și circul, nu? Da, bineînțeles, băi. Nu? Bineînțeles, băi. Înțeleg? Bineînțeles. Nu? Deci o decizie împotriva mulțimii a fost aseară. Da, sigur. Da. Cum să faci asta, mă? A? Mamă, știi câți i-au înjurat? Deci sunt sute de mii care n-au văzut meciul. Eu am prieteni care mi-au zis, nu le plătesc, mă, de-ai dreacu, nu plătesc niciun abonament. Au zis. Da. Și mulți ilegali, știi, că mulți au intrat, nu știu, pe ce site-uri din astea. Da, uitat. Au piratat. 100 de mii au piratat. Fac pari pe căbri. Da. Eu aveam prieteni care mi-au zis, mă abonez și mă dezabonez. Așa mi-au zis. Să zice că mă abonez și după aia de-al dreacu mă dezabonez. Bun, cu interesul comercial, eu știi, ca om și ca manager, eu înțeleg interesul comercial. Dar lasă-le, mă, fotbalul la oameni, neamitică. Lasă-mă românului fotbalul. Mă repet încă o dată. Bă, dacă le iei dacă le iei pe asta, iese lumea în stradă dacă le iei tot, neamitică. Viața e numai interes.